Eu sunt Firewood și astăzi vom juca al 4-lea episod din Minecraft Survival. Dacă am asta este și pot să văd pe PC-urile sunt în regulă, da. Gata, să pot aici. Unde am asta? Da, minam. O să continuăm inatul. Dacă putem, dăm de câteva diamonduri. Preferabil măcar un diamond să dăm. Bun, să continuăm. Știu că n-ar trebui să mă grăbesc la diamond, dar aș dori să fac repede un enchantment table. Că apoi nu o să mă las până nu prind ăsta, noroc sau foș. Se pare că mie în engleză, da. La urmă. Option. Video setting bright. Probabil nu vedeți nimic. Dacă nu pun torță, nici măcar eu nu văd nimic. Redstone. Înconjurăm redstone-ul. Înconjurăm să vedem ce este cam pe lângă el. Să minăm doar până se termină pickaxe-ul și acum să ne ducem înapoi. Gata. Am dat șmecherie cu șobră. De ce ciudătarea se arată dacă miște așa? Mi se pare că... Nu-mi scad pe PC-urile, mă mir. Acum nu-mi scad. Ciudat, în general îmi scad foarte mult pe PC-urile. Mai mult știu pe mine. Nu înțeleg de ce mi se făcea ăla alb. Ce nu știu să văd ce stile. Să vedem cât caul am strâns, un stack și 7 bucăți. Ironul ăsta îl punem și să vedem unde mai avem iron, 25. O să prelungim. Până atunci o să mă duc să caut niște oi. Și mi se vede. Nu FPS-ul, serios. Ce mai avea eu nou FPS-ul? Da, mie sunt nopți. În care nu mai avem numai o pită. Să vă nu cumva
Nu cumva am semințe. Nu. Avem mâncare. Bun. O să scot shader-ul ăsta și o să pun shader. Să vedem ăsta că e mai luminos. Un shader mai luminos o să punem deoarece și ăsta mai multe FPS-uri. Un mic urc. Sper să vedeți ceva. Știți ce, am să scot puțin shader-ul. Ce-s așa? Porci! Să băgui porcii! What? Nu să mă uit imediat la shader-ul. Vedeți ce-o băguit astea. Asta e. Și eu m-am băguit. Shader, frumos ce faci? Ne băguiești jocul. Așa, bla bla bla. Hai să facem prin... Avem niște lemn aici, pam pam. Pam pam. O să mergem la minat. Și facem și de piatră, 1, 2, 3. Deoarece să spargem piatra cu asta de piatră și restul cu ăla de lemn. Am o să mai fac un de ăsta. Să prăjim niște mâncare. Și pun 2 lemn. Aici. Până atunci o să aruncăm toate și nu ne trebuie. Și să vedem 2, 3. Așa. 4. Ăsta. De fapt o să lăs și o să-mi iau niște lemn cu mine. Mi se pare că e gata mâncarea. Așa avem flori. Încă un pic și ne putem face, încă o bucată și ne facem armură de iron. Aici probabil o să pun niște scări. Unde a rămas aici? Că vreau măcar într-un episod să găsim diamante. Și m-am gândit să fac măcar numai 2 să lemn cu minat. Restul nu se mai face. Începe să devină enervant shader-ul. Probabil azi o să pun și din seria Life in the Wood. Așa și așa. Dat cumva. Diamond! Eram sigur. Ce ciudat e diamond-ul cu textura asta. Nu cu textura.
Cu ăsta zici că e verde. Să le înconjur. Și pentru le înconjur deoarece la nivelul ăsta se pot găsi fac grevelul cu pickaxe-ul. Nu mai este. Am impresia că aici nu cred că mai ies. Nope, 4 diamanturi. O să iau doar unul. Și o să fac un enchantment table. Am uitat. Îmi trebuie ăsta, să-l iau pe tot. Speram să fac un enchantment table și să-l ăsta. Să iasă, cum se numește la noroc sau fortune, cum se zice la engleză. Continuăm. Măcar în episodul ăsta am găsit diamond. Asta am vrut de la bun început. Așa. Nu se poate! Este! Sau aia cu aia. Am mutarea mă tem să nu dau de lavă. Wow, ce fain se vede lava! O să explorăm. Atâta și cu episodul ăsta. Eu am fost Firewood și am jucat Minecraft. O să ne vedem la episodul viitor. Până atunci v-am pupat. Pa!